Bună ziua, dragii mei săgetători, și bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică în mod evident pentru toți cei care au atât soarele cât și luna și ascendentul în săgetător. Haideți să vedem cu ce vine energia lunii octombrie pentru voi. Ei, luna octombrie pe voi vă regăsește așa, cumva cu gânduri de modernizare și amenajare a spațiului în care locuiți. Veți avea tendința să căutați o zonă a confortului, să amenajați, să reamenajați și vă puteți face cu ușurință pe plac, pentru că lucrurile sunt în regulă în această sferă. Este o lună în care veți căuta armonia și frumosul în toate, inclusiv aura voastră va deveni așa cumva șarmantă, specială și populară și va atrage în jurul vostru și oameni care vă vor găsi populari și interesanți. În relație, totuși, parcă vă lipsește ceva. Dar comunicarea, să știți că se va îmbunătăți spre sfârșitul lunii, când Mercur va ieși din retrogradare și își va schimba locul. De fapt, el iese din retrogradare pe 2 octombrie și de atunci lucrurile se îmbunătățesc. Însă pentru voi, dedicat spre sfârșitul lunii, așa, lucrurile se ameliorează în sfera de relație și puteți fi mai deschiși. Spuneți clar ce aveți pe suflet, pentru că veți găsi sprijin în partener. Dacă nu aveți un partener și sunteți singuri, atunci este o lună propice, să spunem, pentru a ieși în lume, pentru a cunoaște oameni noi, pentru că s-ar putea fix acolo să cunoașteți pe cineva. Este adevărat că la început s-ar putea să nu vă inspire atât de mult, însă pe măsură ce lucrurile avansează, parcă și conexiunea devine una mai profundă. Profesional, lucrurile se îmbunătățesc și aici scăpați de discuții și de conflicte inutile în următoarea perioadă și pot apărea rezultate clare și elocvente ale muncii voastre de până acum și ale tuturor eforturilor pe care voi le-ați depus în trecut. Mai mult decât atât, puteți obține ceva câștiguri frumoase, însă e bine să le cheltuiți chibzuit, să aveți poate o strategie financiară, un plan bun și bine pus la punct luna aceasta. Voi aveți așa cumva tendința să priviți către viitor, să fiți preocupați, dar asta se întâmplă așa la nivel global și vă dă cumva bătăi de cap. Nu putem noi controla la nivel de individ ce se întâmplă la nivel global, însă tot cu înțelepciune putem să abordăm toate lucrurile care ne înconjoară și situația din lume, să-i spunem. Sunteți în general, să știți, prețuiți și apreciați pentru sfaturile înțelepte. Cu siguranță aveți habar despre ce vorbesc aici. Drept urmare, puteți să lăsați lucrurile să se desfășoare și să trageți niște concluzii sănătoase mai apoi. Pe data de 25 octombrie va avea loc o eclipsă de soare care vă activează casa a 12-a, care înseamnă subconștientul nostru. Aici va fi interesant de văzut ce se întâmplă, pentru că puteți avea ceva vise premonitorii sau parte de foarte multe sincronicități și de mesaje pe care voi să le înțelegeți în sfârșit și care să aducă la lumină o conștientizare profundă. Pe partea de sănătate, stări de oboseală pe care cred că le are toată lumea, ceva dureri de cap și migrene. Încercați să evitați pe cât de mult posibil stresul. Bun, vom vedea acum ce ne spun și cărțile. Înainte de a porni cu cărțile de tarot, vom trage și o carte oracol ca să vedem care este tema pentru voi în această lună și cum ne putem ajuta de mesajele primite pentru o bună desfășurare a vieții. Relație și iubire, bani și carieră și sănătate. Care este tema voastră generală, dragi săgetători? Să ne dăm unul altuia spațiu.
Aș spune că luna aceasta este important să vă ocupați de voi, să aveți discuții cu partenerul vostru de viață dacă sunteți într-o relație de cuplu acum și să încercați să înțelegeți așa la nivel profund și spiritual că fiecare om are viața proprie, problemele, provocările cu care se confruntă zilnic și că din suflet, așa, puteți să obțineți un nivel de înțelegere fără să mai aveți parte poate de conflicte sau de discuții inutile, cum spuneam la început. Să vedem ce mai înseamnă lucrul acesta și această carte pentru voi. Iată, după cum vă spuneam, aveți niște cărți formidabile aici, Magicianul și Soarele. În relația de iubire luna aceasta și nu numai, v-am spus că în orice sfera a relațiilor voastre, oamenii vă vor găsi magnetici, șarmanți și că aura voastră va fi strălucitoare, veți fi o persoană foarte populară în ochii celorlalți, dar și în ochii voștri. Este o lună bună, este o lună favorabilă în care, iată, Mercur iese din retrogradare și aici este eclipsa de soare din data de 25, în care voi veți primi mesaje, da, poate de la oamenii dragi pe care nu îi mai aveți alături sau poate veți primi mesaje de la univers în legătură cu relația voastră de cuplu, de iubire sau despre mesaje despre persoana pe care voi o iubiți. În tot cazul, această lună este despre magie pentru voi și despre sincronicități. În relația de cuplu, comunicarea este de bază. Doar împreună veți putea rezolva provocările pe care le aveți. Spuneți clar, sincer și răspicat, pentru că mesajul pe care voi îl transmiteți va avea un ecou favorabil și răsunător și atunci lucruri bune vor veni către voi. Foarte bun mesajul, foarte bună energia în relație. Iată, 9 de cupe. Este o lună în care, efectiv, nivelul vostru de popularitate, aura voastră și magnetismul vostru vor obține tot ceea ce este nevoie pentru ca voi să vă simțiți împliniți emoțional. Dacă vă doriți pe cineva nou în viața voastră, dacă sunteți singuri, atunci este neapărat nevoie să ieșiți în lume pentru că veți fi cu siguranță remarcați și va fi exact așa cum am spus. Dacă la început poate nu vi se pare cine știe ce, odată ce timpul trece și voi vă cunoașteți mai bine, cu siguranță treburile se îmbunătățesc și relația, conexiunea devine una mai profundă. Și avem pajul de spade aici. Vă văd așa cumva cercetați, dacă cunoașteți pe cineva, veți încerca să descoperiți încă de la început tot ce nu ascunde această persoană, tot ce ține, toate informațiile despre persoana la care voi vă gândiți. Mai mult decât atât, dacă sunteți într-o relație, este un moment oportun și bun și indicat să clarificați, să discutați despre tot ce aveți voi pe suflet. Este o lună a comunicării, să știți, pentru toată lumea. Mercur în retrogradare a făcut ceva ravagii, dar pentru voi acum, ca să obțineți, da, ceea ce vă doriți, ca să obțineți și să puteți materializa ceea ce vă doriți, trebuie să rostiți. Sunteți un creator și luna aceasta puteți să manifestați efectiv dorințele voastre la nivel emoțional. Foarte frumos. Mai luăm o carte aici. Iată, steaua, dorințele vi se îndeplinesc, dragi săgetători. Luna aceasta nu vă stă absolut nimic în cale, mai ales la nivel emoțional, mai ales la nivel de romantism, de iubire, de relație, că e nouă, că e veche, lucrurile se vindecă, lucrurile se regenerează, se revitalizează și situația va sta din ce în ce mai bine. Pe partea de profesie, carieră și bani, văd aici niște
provocări. În primul rând vă simțiți foarte obosiți, cred că ați avut mai multe responsabilități decât ar fi trebuit, nu ați fost plătiți și remunerați pentru toate. 4 de spade indică că aveți nevoie de mai multă odihnă și 9 de spade indică multă responsabilitate, multe gânduri, stres peste cotele admise, să spunem, oboseală cronică acumulată. Aceste două cărți mai pot indica poate mici conflicte cu colegii de muncă, cu șefii, de ce nu, sau poate lipsa unui nou loc de muncă. Dacă vă doriți un loc nou de muncă, având în vedere că toată etalarea de aici vorbește despre relații și parteneriate, atunci în această lună vă puteți folosi șarmul pentru a-l obține. Însă dacă mergeți la interviu, fiți cu băgare de seamă și să aveți așa cumva grijă să fiți foarte lucizi, coerenți și articulați în ceea ce vă doriți voi. Dacă vă îngrijorați pentru resursele voastre financiare, atunci nu este cazul. Să știți, cu cât veți fi mai relaxați și cu cât mintea voastră va fi mai lucidă și mai pragmatică, cu atât mai repede veți rezolva orice potențială provocare ar putea să apară sau ați avea voi deja în viața voastră la nivel financiar. Asul de monede. Am spus că rezolvați, da, veți rezolva, mai ales spre sfârșitul lunii. Meritele voastre vor fi recunoscute, toată munca voastră de până acum, tot efortul pe care voi l-ați investit în serviciu sau în partea aceasta financiară, în slujba voastră, în proiectele pe care le-ați avut, în relațiile de colaborare și de ce nu în afacere. Unii dintre voi puteți avea o șansă extraordinar de bună să începeți ceva pe cont propriu, iar alții dintre voi pot să primească o promovare. O promovare care are foarte mare legătură cu comunicarea. Cred că ați făcut aici parte din ceva poveste cu conflicte, însă aceasta se termină. Pentru unii dintre voi s-ar putea să plătiți niște studii sau să vă fie plătite niște studii, niște traininguri, ceva pentru evoluție, să vă înscrieți la niște cursuri care să vă ajute pe viitor. În tot cazul, dacă vorbim aici despre niște acte, despre niște documente pe care le aveți de întocmit, veți avea banii pentru această direcție pe care o doriți. Și avem Regina de Cupe. Veți găsi sprijin și empatie, vă veți înțelege bine de acum înainte cu oamenii, cu colectivul din care faceți parte. Lucrurile vor funcționa diferit. A fost o perioadă greoaie, să știți, pentru toată lumea, nu doar pentru voi. Energia a fost așa fluctuantă și destul de greu de dus, să spunem. Iar la nivel de sănătate, iată, vă vindecați, este nevoie de timp pentru voi, de spațiu, da? Exact cum am spus aici, de liniște și să faceți o alegere. Poate la nivel de regim de viață, poate la nivel de regim alimentar, poate la nivel emoțional, da? Să fiți așa cumva prinși emoțional de vreo situație din trecutul vostru care nu vă mai servește, care nu mai funcționează și asta să vă facă să vă simțiți rău fizic. Gemenii sunt legați de plămâni în astrologie. Asta înseamnă poate răceli, tuse, iar 6 de spade vorbește despre vindecare, vorbește de ameliorare, vorbește despre susținere și de o perioadă de oboseală cronică, să știți. Este momentul să aveți, cum spune și cartea aceasta, spațiu pentru, un spațiu sacru al vostru pentru vindecare, pentru voi, atât în relația amoroasă cât și la serviciu. Poate aici aveți ceva prietenii legate cu colegii de serviciu și este bine pentru moment lucrurile să rămână cel puțin un pic profesional, mai mult decât la nivel de prietenie. Patru de cupe, da, posibil ca starea voastră aici să aibă legătură cu ceva în plan sentimental sau ori de câte ori vouă nu vă
funcționează lucrurile, le luați așa personal, vă măcinați în interiorul vostru și necazurile, să spunem, sau provocările pe care le aveți voi, vă dau așa bătăi de cap. Pe de altă parte, să știți că energia nu a curs neapărat foarte fluid prin organismul vostru, cel puțin în ultima lună, și este nevoie de odihnă și de mai multă claritate. Iar cu regina de monede aici, lucrurile să știți că se îmbunătățesc, fie primiți sfaturi de la o prietenă bună, de la o soră, de la mama sau de la mătușă, de la o energie feminină, nu trebuie să fie neapărat membru al familiei voastre, despre cum să abordați lucrurile. Situația pentru voi se îmbunătățește. În afară de cele menționate în descrierea de început, nu văd niciun fel de provocare majoră în acest interval, în această lună. V-am spus, aici la plămâni ceva răceli, să vă doară poate ușor spatele. Și 7 de bâte înseamnă că în sfârșit mă vindec, că mi-au problemele în mâini, încep să am mai mare grijă de mine, mai mare grijă la ce mănânc, la cât de mult mă odihnesc și la cât de mult efort fizic depun în orice ramură a vieții mele. Mai iau pentru relație o carte aici, pentru că văd că sănătatea vă este cumva interconectată cu sfera relațiilor. Creator, aveți și magicianul, aveți și cartea creator aici, puteți să obțineți absolut tot ceea ce doriți, dragi săgetători, sunteți magnetici, sunteți magician luna aceasta și lucrurile vin către voi ușor, veți avea extraordinar de multe uși deschise, în toate, da? Și în relație, și în sănătate, și în problemele de la serviciu, în provocările de la serviciu. Cred că aici la serviciu ați avut ceva provocări și atunci apăsarea aceasta emoțională pe care o aveți să fie din această cauză și nu pentru că nu aș ști despre ce este vorba, pentru că toți avem provocări de genul acesta. Și mai iau o carte oracol ca sfat. Să fiți mai jucăuși, să fiți mai relaxați și să fiți mai detașați de toate apăsările lumii la nivel global. Uitați-vă către viitor, însă știm bine că viitorul nu este scris, ori voi săgetătorilor sunteți înțelepții zodiacului, sunteți cei care pot transmite mai departe idei și ideologii, puteți antrena, puteți fi profesori pentru alții. Cu cât mai mulți oameni privesc mai obiectiv și mai înțelept viața, cu atât mai bine schimbăm energia colectivă. Voi lua câte un talisman pentru fiecare categorie. Pentru dragoste, pentru bani și pentru sănătate. În dragoste, iată, vorba dulce mult aduce. Avem aici o bombonică. Veți fi dulce, veți fi aromat, veți fi șarmant și toată lumea va fi atrasă de voi, poate luna aceasta. Dacă vă doriți pe cineva anume, comunicarea va face diferența, să știți, luna aceasta. La serviciu, acest talisman mie îmi indică vacanță și concediu. Poate ar fi bine să vă luați câteva zile libere pentru că vă veți întoarce ulterior revigorați și cu o altă perspectivă asupra lucrurilor. Sau poate este bine, de ce nu, să începeți să faceți mici economii pentru următoarea voastră vacanță. Iar la nivel de sănătate, am spus că gemenii au legătură cu plămânii, de la plămâni, și nu neapărat, este o inițială P care poate însemna absolut orice. Vedeți cu ce rezonați. Sau poate trebuie să vă puneți voi pe primul plan. Oricum ar fi, este o lună în care trebuie toată lumea să păstreze echilibru.
Vă mulțumesc tare mult pentru companie și astăzi, să fiți sănătoși, iubiți, apreciați și să vă găsiți starea de echilibru necesară pentru viață. Să fiți bine, dragilor, până pe data viitoare vă îmbrățișez. Pa, pa!